Le mai dau, le-ai întors tu? Da. Care putere mare focul. Da, și fai mirosă de Doamne Dacă feri. vrei să-mi adai sărghea și mie cu frică. Da, Ai acolo. Bate. Lasă-l. stai. O întorc să văd cum îi, da? Nu, că doar am întors-o eu. Ok. Nu mai insista. O curjar pe el. Fă ce știi. Vedeți? Mai bine. Te-a spăgita ce fain curăță. Nu vreau să Vinetele. mă camera pentru Nu, că nu-i pe tine, numai chiar vână ta să vadă omului. Nu vreau. Da, ce fain este. Te rog din La suflet, foc. da? Nu, dar nu te vezi, fată. Dar nu vreau să vadă nimic. Bine. Păi da, ce-i se crede stat aici? Extraordinar. Deci, încă așa ceva, ia uitați. Vedeți? Asta e. Puteam să pun asta pe celălalt grătar, dar e metalic și nu e bine că se... Ce? Zibunetele puteam să le las ascult pe grătar, Da, dar da. e metalic și nu trebuie metalic. Doamne feri. Să vedeți bine ce facem acasă, mă, după ce le-am făcut pe cărbuni. S-o ars acolo. Da. Bei coroana, ți-o aducă mai o gură? Nu pot să fac foarte lucruri deodată. Că tu pighe slănină cu ceapă. Nu numai așa de gust. Să avem ceva în stomac înainte de a bea o berică. Avionul vede sus, deasupra capului. Apă cât vezi cu ochii încolo, uite-te. Ce frumos. Natură, apă, tot ce vrei. Uitați. Ce apă curată, ce albastră e.